Anul 2025 pentru zodia Capricorn. Datorită unui act de imprudență sau pur și simplu din cauza neglijenței, în primele 20 de zile ale lunii ianuarie te vei confrunta cu o problemă de sănătate pentru care îți va trebui doar foarte multă răbdare să scapi de ea. În același timp, toată luna, datorită unor decizii nu prea bine gândite, lucruri deloc bune se pot petrece acasă și toată familia se va întoarce împotriva ta. Pe durata lunii februarie vei redeveni sociabil și prin comunicare constructivă vei reuși să te echilibrezi din toate punctele de vedere. În a doua jumătate a lunii, datorită modului corect în care înțelegi realitățile vieții, vei avea o armonioasă relație de cuplu. Cu toate acestea, toată luna februarie, atitudinea ta respingătoare la părerile celor din jurul tău va declanșa conjuncturi deloc bune în anumite sectoare de viață. Momente nefavorabile datorate karmei tale negative, sau mai bine zis, consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. În prima jumătate a lunii martie, dacă vei desconsidera pe cineva din jurul tău care traversează o perioadă dificilă, nu vei face decât să-ți încarci nota de plată a faptelor tale rele din această viață pentru care vei plăti la un moment dat. În schimb, începând cu a doua parte a lunii, datorită unor negocieri nereușite, vei înregistra un eșec în tot ce dorești să faci. Totuși, farmecul tău personal va avea toată luna martie efecte puternice asupra partenerului de viață și vor fi consecințe benefice pentru o relație pe termen lung. Toată luna aprilie vei lua decizii pripite și pot fi afectate și sursele de bani alimentate din munca și efortul tău personal. În schimb, tot în aceeași perioadă, datorită defecțiunii unui mijloc de transport, vei avea dificultăți în desfășurarea activității profesionale. Totuși, prin stabilirea unor relații armonioase cu cei din jurul tău, vei înregistra o creștere a câștigurilor provenind din alte surse decât munca ta. În același timp, asumarea unui rol de lider te va ajuta în ultima jumătate a lunii aprilie să pleci într-o deplasare turistică sau să participi la o petrecere, evenimente în care te vei simți deosebit de bine. Anumite erori de judecată te vor face în prima săptămână a lunii mai să faci unele greșeli la locul de muncă. Toată luna vei avea o atitudine irascibilă fără motiv și astfel partenerul de viață se va depărta de tine și relația nu va merge deloc bine. Totuși, aproape toată luna, atitudinea ta cooperantă te va ajuta să faci o faptă bună pentru cineva din jurul tău, faptă pentru care vei beneficia cândva în viitor de conjuncturi favorabile ale destinului. Buna ta capacitate de a ghida pe cei din jurul tău va aduce în ultima parte a lunii mai revenirea la normal a bunelor relații cu familia ta. Sentimentul de neîmplinire care te domină în luna iunie îți va aduce un eșec într-un anumit domeniu. Chiar și așa, la mijlocul lunii, datorită priceperii tale de a analiza realitatea, câștigurile obținute din munca și efortul tău personal vor crește simțitor. Printr-o atitudine diplomatică vei reuși în luna iulie să rezolvi cu ajutorul doctorilor o problemă de sănătate care te supără de o lungă perioadă de timp. Dorința ta de a ajuta îți va aduce în luna august un important sprijin din partea unor persoane cărora vei reuși să le câștigi simpatia și încrederea. Prin buna ta dorință de a străluci, în prima jumătate a lunii septembrie vei reuși să pleci într-o deplasare turistică sau să mergi la o mare petrecere unde te vei distra de minune. În schimb, în aceeași perioadă, comunicarea și deplasările scurte vor fi afectate. Datorită unei gândiri mai leneșe, nu vei dispune de mijloacele de deplasare sau de comunicare necesare. Cu toate acestea, dacă vei da dovadă de claritate mentală în acțiuni, în a doua parte a lunii vei debloca conjuncturi avantajoase de natură karmică, adică vei beneficia de consecințe ale faptelor tale bune din viețile anterioare. Totuși, lipsa ta de concentrare îți va aduce tot în a doua jumătate a lunii septembrie mai multe pierderi financiare dacă ai de încasat bani din alte surse decât munca ta. Începând din 10 octombrie, vei avea pornirea de a face rău cuiva din jurul tău prin atitudinea ta distantă și respingătoare. Iar pentru această faptă rea, vei plăti când va veni termenul de plată pentru faptele tale rele, cândva în viitor. Totodată, dacă te vei lăsa ghidat de ambiții prostești, lucruri deloc bune se pot întâmpla acasă, toată luna. Și toată familia va fi afectată în privința confortului din casă. În același timp, conflicte de autoritate la locul de muncă îți vor produce în a doua jumătate a lunii octombrie dificultăți în activitatea profesională. Din cauza unor conflicte de orgolii, în prima jumătate a lunii noiembrie, relația cu partenerul de viață nu va fi deloc sub bune auspicii. Cu toate acestea, spiritul tău sociabil îți va aduce noi oportunități de a câștiga bani prin valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău. Starea ta plină de energie te va ajuta pe toată durata lunii noiembrie să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la o mare petrecere, evenimente în care te vei distra și simți foarte bine.
Datorită atitudinii tale negativiste, la începutul lunii decembrie, în primele 20 de zile, te vei confrunta numai cu refuzuri de colaborare sau ajutorare de la cei din jurul tău. Dar, datorită dialogurilor constructive pe care le vei purta, aproape toată lumea va fi alături de tine în ultimele 10 zile ale lunii. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul a fost scris, dar viitorul ne-a fost lăsat să-l scriem.